Mărtanu! Du-te, intră pe internet. O zis că ne arată Clau Mărtanu. Nu mă filma bolând-o. Băi, du-te să vezi Mărtanu, că se arată Clau Mărtanu. Ce laptop? Dacă imediat mă duc cu Adi acasă la ei Pune, și mă doi uit pe laptop. bețivani, eu cu Vio. Da, du-te tu, nu la tine laptopul, să vă văd. Zice, ce face Claudia? Unde e laptopul? Da, la dracu. Ce face Claudiu? Că se uită pe laptop, pe calculator. Nu mă pipăi. Nu mă pipăi. Sau că se pipă ei, cam. Râde. Râde, mă! Cum mă rău, Dodei? Nu, hai, șterge-mă, Adina. Cum a? Da, păduba. La ora asta. Doamne, fel pe Mureșan cu laptopul. Adina, arătă-mă cum ai filmat. No, bine. Doi bețivani Așa? și o femeie se epilează. Da, tine, Vidana. O zis doi bețivani și o femeie se epilează. Așa ne bași pe YouTube. Așa mă bag pe Și o YouTube. fetiță ne privește. Claudia nu doarme, Eliza doarme. Eliza, una s-a culcat, Da, ne una bagi? rezistă. Acum seara ne bagi. Vede tu, muere. S-a prins bine pe Lore. Pe YouTube. Lore, te... Lore, zâmbește, Lore! Da, după am deschis cabinet de epilat, o să mă vadă toate pe YouTube. Zi la Dana, zi la Dana. Deschide cabinet de epilat. Ce vreau, mă vede lumea pe YouTube. Lasă că ne pune pe YouTube imediat. Lasă Claudia că ne pune pe internet. Și te vezi tu pe internet. Și pe fată, să o vedem pe internet. O să vadă, să las? Și pe fată, da. Ce? Mai dăm pace că nu mă duc. Te bolând, zis. Și un câine, Doamne, uite, nu ia mă pe mea lăsa. și pe Pupi. Și pe Pufi. Nu mă duc. Păi dai tu webcam și ne vezi pe Și noi. Pufi mă linge, uite, eu mai pilez și Pufi mă linge. Uite și Pufi o linge pe Lore. Nu, s-a închis. Bă, că l-ai zis tu. N-am pace. Nu faci o închis. Hai mă, Dar nu pe- i-a bătea și tu ai închis. Da, Și uite, așa e dar nu familia. pe Lore, pe toți ne. Zic că n-ai Pe văzut toți vă nimic, iau. săracă. Lasă-mă să o Ia pup și eu. bătea, Hai să te ia pupă bătea. să te iau pe net. Hai să te pup o dată. Ajunge că e destul de mare. Hai, că Cum zice- opresc? Hai, arătă-mi cum acolo, arăt Cum urât, opresc? cum am rânjit. Dau pe ăsta. Adina,